Salutare, oameni buni, bine v-am găsit pe contul meu de YouTube. Astăzi o să fac un videoclip la bârlă cum mă joc eu. O să fac un videoclip scurt, nu lung. Și dacă vreți să fac un videoclip puțin mai lung, să ziceți în comentarii. Ăsta e primul meu videoclip. Și dacă vreți să dați un like și un subscribe, vă mulțumesc dacă vreți. Hai să dăm ready, ne logim. Până atunci vă aparece contul mai întâi. Acesta e contul meu, nu. Așa, mi-am pierdut contul. Și nu mai am așa multe conturi. Uite, cum fac asta? Mi-am făcut. Acum a început și meciul. O să dau doar un meci. O să dau la bârâ și apoi o să închid videoclipul, că dacă dau un videoclip de prima dată așa lung, sunt și nou și e greu să te uiți la un videoclip de 30 de minute maxim. Că nu o să mai fac și abonați și subscribe, să am abonații mei susținători. Atunci o să fac și un videoclip lung. Să fac și live-uri. O să fac. Uite că a început meciul. Haide. Să-i dăm drum. Unde ne ducem noi? Nu prea cunosc harta asta, nu prea îmi place. Îmi place mereu Bermuda. Voi ce hartă preferați după ce Fire? Bermuda sau harta asta? Scrieți în comentarii. Scrieți. Și hai că mergem. Nu o să iau din primul. Nu o să mă duc din primul player, o să mă lutez mai dai. Și bun. Am început. O să rău și alături de prieteni. O să joc. Haide. Mergem acum în player, poate nu mai găsim și o armă de apropiere. Uite, să încarcă deja ei inima. Să-și dea ei 2 vieți. Bun, hai să mergem. Scrieți în comentarii dacă vreți să mai postez, să mai fac videoclipuri cu Free Fire sau chiar și cu alte jocuri dacă vreți. Scrieți în comentarii dacă vreți să continui să mă joc Free Fire, să postez, dacă vă place. Uitați acolo. Mort, nu? Nebun. Nu, da. Uite, unde. Nu e că mi-a dat. Nu mai am nici chiar multă viață. E că ne putem să lutez. A trăzit sorme. Mort. Cu mine s-a murit, wow. El n-avea multe arme. E greu. Haide. Scuzați că s-a auzit pe fundal că a plâns cineva, dar era sormea, s-a trezit din tot. I-a dat puțin mai mult. E mică. Ia auzit-o. Dați puțin că stau puțin la feca, să mă duc să ce poți sorbe.
venit a nebun. S-a întâmplat că a murit? Nu, vei că a murit. Ce urmă. Dați-mă că s-a trezit sora mea, s-a trezit. Începem. Dați-mă că a dat așa de mult și am murit. Dar s-a trezit sora mea și n-am mai putut. Trebuia să mă duc la ea să văd ce-a pățit. Avem player pe noi. Mai ce și-a sus și îl vedem și îl omorâm, nu? Ce e? Unde e? Unde ești, bă? Unde e, mă? Nu, e că e pe în casă. Sunt deasupra lui și o să-l omor. Să-l prind. Dar să mă mai el pe mine mai întâi. Asta e frică. Ce zic? Nu mai are pe la spate, nu m-a luat el. Nu l-am văzut și cam atât și cu acest videoclip bun. N-am putut să fac mai mult. Că ați văzut, am murit din cauza că asta puțin africa, că asta s-a trezit sora mea. La revedere și dați un like și un subscribe. Și scrieți în comentarii dacă vreți să mai continui videoclipuri. Să mai postez. Adică, la revedere!